ziua astăzi vom vorbi despre mitologia dacică, o poveste plină de mituri și legende din România. La începuturile timpului, din haosul primordial al munților Carpați, s-au născut doi titani, Zamolxe, zeul înțelepciunii și eternității, și Ghebeleizis, zeul tunetului, dreptății și milei. Împreună au creat Dacia și au vegheat peste oameni, însă Zamolxe a devenit rece și distant, uitându-și datoria față de muritori, lăsându-i pradă foamei, bolilor și războaielor. Ghebeleizis, mâhnit de suferința poporului său, s-a ridicat împotriva fratelui său. Timp de 7 ani și 7 nopți, fulgerele și focul au sfâșiat cerul peste munții Orăștiei. Ghebeleizis l-a doborât pe Zamolxe în inima Cogaiononului, muntele sacru, cu lacrimi amare, dar convins de dreptatea sa, Ghebeleizis a rostit: cine uită de cei vii, nu merită veșnicia. După moartea lui Zamolxe, Ghebeleizis a găsit alinare în iubirea Bendisei, zeița lunii, vânătorii și magiei. Din dragostea lor s-au născut 5 fii, fiecare purtând un destin măreț. 1. Darpan, cel cu viteză mai iute decât fulgerul, putea străbate Dacia într-o clipire, fiind mesagerul ceresc. Al doilea Velonar, zeul frumuseții și al dorinței, chipul său oprea inimi și alina suflete. Al treilea Auras, regele zeilor, purta coroana focului și domnea din vârful Cogaiononului. Al patrulea Teron, zeul protector al pământului, veghind peste codri, munți și câmpii, cu o inimă cât întregul regat. Cincilea Navor, zeul mării, stăpânea apele ce înconjurau lumea, cu tridentul său din apă vie. Trădarea Solomonarului în umbra acestui echilibru, Solomonarul, un fost discipol al lui Zamolxe, devenit magician nemuritor, a început să urască pe fiii lui Ghebeleizis. În inima lui clocotea invidia. El își dorea tronul Cogaiononului, iubirea Bendisei și stăpânirea asupra pământului. Încercând să-i corupă pe fii, Solomonarul a fost prins de Ghebeleizis, tunetul a lovit din nou. Ghebeleizis l-a ucis pe Solomonar în Valea Cerurilor, spunând: ura n-are loc printre zei. Trădarea se îngroapă sub stânci eterne. Profeția dragonului în anii ce-au urmat, cei 5 fii au crescut înțelepți și puternici. Dar o profeție veche, descoperită în peștera sibilinelor din Bucegi, spunea: când dragonul ceresc va deschide al treilea ochi, părintele fulgerului va cădea, dar sângele său va naște o nouă eră. Ghebeleizis, știind ce l-așteaptă, a decis să petreacă ultimii ani cu fiii săi, le-a împărțit lumea. Navor a primit Marea Ghetică, stăpânea furtunile și liniștea apelor. Auras a primit Cogaiononul și a devenit regele suprem al zeilor. Teron a fost făcut stăpân al infernului dacic, nu ca pedeapsă, ci ca protector al sufletelor drepte. Darpan a devenit păzitorul timpului, nevăzut, dar omniprezent. Velonar a fost înălțat în ceruri pentru a veghea peste iubire, frumusețe și artă. În noaptea cu cele mai multe stele din mileniu, dragonul ceresc, numit Dracomeron, fiul uitat al lui Zamolxe, a coborât din constelația lupului. Într-o ultimă bătălie pe vârful retezatului, Ghebeleizis a fost învins. A murit râzând cu glas de tunet: nu moartea mă învinge, ci începutul fiilor mei, sfârșit și nemurire. După moartea lui Ghebeleizis, fiii săi nu au coborât printre oameni. Ei au devenit stâlpii lumii dacice, fiecare vegheând în tăcere, Darpan prin vânt, Navor prin valuri, Auras prin flăcări, Velonar în razele lunii, iar Teron prin bătăile inimii munților. Astăzi, când fulgeră și plouă, când marea urlă sau munții trosnesc, dacii știu, zeii nu dorm, ei doar veghează. Sfârșitul lumii în mitologia dacică, Apodacis, amurgul zeilor după ce Auras, regele zeilor și fiul lui Ghebeleizis, s-a îndrăgostit de zâna Alisandra, zeița apelor dulci și a viselor, iubirea lor a străpuns vălul timpului și a schimbat destinul cosmosului dacic. Din uniunea lor sacră s-au născut 3 copii, fiecare cu o putere cosmică. 1. Crovinor,
zeul timpului, cel care învârte clepsidra eternă, născut cu ochii de aur și o voce care oprește curgerea timpului. Al doilea Dargomir, zeul distrugerii, cu trup de flacără și suflet de gheață. El ține în mâini sfărâmătorul, ciocanul care poate rupe până și realitatea. A treia Veldira, zeița anotimpurilor, care poartă 4 mantii diferite, schimbând vremea lumii după voința inimii sale. Călătoria lui Auras și întâlnirea cu Hermes Auras a pornit într-o călătorie solitară către marginea lumii pentru a găsi aurul străbun, cel despre care profețiile spuneau că fusese ascuns de zeii pierduți ai Daciei. În deșerturile din sud a întâlnit un bărbat înaripat, îmbrăcat în lumina amurgului. Acesta era Hermes, mesagerul zeilor greci. Auras a spus: „Cine ești? Nu porți aerul Carpaților?” Hermes a răspuns: „Sunt Hermes, fiul unui alt Olimp. Vin să-ți dau un avertisment. Lumea ta se apropie de Apodacis, sfârșitul Daciei divine. Dar înainte de asta, aurul trebuie să se întoarcă la poporul tău.” Hermes i-a oferit aurul, 7 cristale de aur viu, care pulsa cu energia sufletului Dac. Auras l-a dus înapoi pe Cogaionon, iar când a ajuns, cerul s-a înroșit, semnul că Apodacis începea. Marea bătălie finală. Războiul cerului din cerul negru au coborât 50 de dragoni ai nimicului, conduși de Zarcomir, dragonul cu 7 inimi și 7 limbi. Frații lui Auras, Darpan, Navor, Teron și Velonar s-au unit în vârful Cogaiononului. Împreună au înfruntat dragonii în Marea Noapte de Foc. Cu fiecare fulger trimis de Teron, câte un dragon cădea. Cu fiecare val stârnit de Navor, câte unul era înghițit. Dar cel mai puternic a fost Auras, care a aprins flăcările nemuritoare ale aurului și a topit aripile lui Zarcomir. Apoi a venit Gortan, câinele cu 100 de capete și o voce care putea ucide zei. Era înalt cât un munte și urla în toate limbile lumii. Teron, zeul pământului, și-a transformat trupul într-un munte și l-a zdrobit, strigând: „Dacia nu cade sub colți, ci se înalță prin sânge divin.” Apodacis, ultima zi după luptă, Auras a urcat din nou pe Cogaionon și și-a adunat fiii și fiicele. A rostit: „Profeția lui Hermes se împlinește, cerul se va închide, cerul dacic va arde, munții se vor scufunda, iar marea va încremeni. A venit o furtună roșie, iar norii s-au spart în bucăți.” Crovinor a oprit timpul pentru o ultimă clipă de pace. Dargomir a distrus ultimul portal către tărâmurile muritorilor, iar Veldira a cufundat lumea într-un anotimp etern de iarnă și lumină slabă. Renașterea. Dar mitologia dacică nu se termină cu distrugerea. Când ultima flacără a Cogaiononului s-a stins, din aurul divin ascuns în munți s-a născut un ou de lumină. Din el, la 1000 de ani după Apodacis, s-a născut Zamovelia, zeița renașterii, născută din toate cele 5 elemente. Ea este cea care va aduce din nou zeii înapoi, când lumea va avea din nou nevoie de ei. Iar aurul dacic va lumina iar cerul Carpaților. Zamovelia și renașterea zeilor Daciei din oul de aur ascuns în inima Cogaiononului s-a născut Zamovelia, zeița renașterii și a echilibrului între elemente. Avea părul de lumină, ochii de iarnă și pielea strălucitoare ca argintul viu. Născută din ultimele scântei ale celor 5 elemente sacre, foc, apă, aer, pământ și timp, Zamovelia a fost prima zeitate nouă a epocii de aur dacice. Misiunea sa era clară: să readucă înapoi zeii uitați, dar numai pe cei care fuseseră drepți. Astfel, ea a călătorit între lumi, trezind din adâncurile timpului pe cei pierduți. Zeii ce-au revenit unu, Gebeleizis, tatăl zeilor, adus din ținutul umbrelor pure. Când s-a întors, tunetul a străpuns cerul, iar cerbii din munți s-au plecat. El a fost restaurat ca gardian suprem al legilor zeiești și și-a recunoscut fiica adoptivă, Zamovelia, ca moștenitoare a voinței divine. Al doilea Darpan, Navor, Auras, Velonar, Teron, Crovinor, Dargomir și Veldira,
Toți au fost readuși, fiecare dintr-o dimensiune diferită, unde fuseseră înghețați în stază cosmică. Reîntoarcerea lor a trezit izvoarele sacre și a reaprins focurile vechi din templele subterane ale Daciei. Al treilea magul suprem Kelboron, fost învățăcel al lui Zamolxe, cel care fugise în munții ce nu mai apar pe niciun hărți, ascunzându-se de Apodacis. Era cunoscătorul vremii, vorbitorul limbii dragonilor și creatorul runei dacice a vremii. Zamovelia l-a căutat în peștera vremii nemărginite, unde fiecare secundă era o viață. Kelboron a fost readus ca arhitect al destinului, cel ce putea citi firele viitorului și ale trecutului. El a spus, Zamolxe și Solomonar au ales întunericul, nu pot fi aduși fără a distruge echilibrul. Zamolxe refuzase să se întoarcă. El, odinioară marele zeu, alesese să rămână în Nistrion, o lume de cenușă și amintiri. Nu regreta, nu cerea iertare. Solomonar, consumat de ură și magie neagră, devenise o umbrare, un spirit corupt care trăia prin visurile celor slabi. Zamovelia i-a văzut și a spus, focul nu poate renaște cenușa care vrea să ardă din nou. Un nou Cogaionon. Cu Ghebeleizis și Kelboron alături, Zamovelia a ridicat noul Cogaionon în mijlocul Carpaților, deasupra lacului Roșu. Acolo cerul este mereu limpede, iar noaptea strălucește cu 2 luni, una pentru trecut, alta pentru viitor. Toți zeii trăiesc din nou în armonie, iar fiecare anotimp, furtună, vis sau cutremur este un semn că Zamovelia veghează. Ea este podul dintre vechi și nou.